Salutare și am găsit la un episod din Shadow Five 2. Este și episodul al doilea și acesta este Shadow Five 2. Am mai făcut și eu pe aici ceva, am mai jucat am mai jucat o chemare, fac mi să încurcă limba în gură. Deci am mai deblocat asta, dar știți cât de grea e asta? Încep să fac tot asta. Trebuie să strâng bani să-mi iau niște arme noi, că le-am slabe rău, nu le-am nici updatate. Adică ce pană mea. Fuck. Ah. Mi-a dat un mortal. Fuck, mi-a dat una de mâncat. Așa, tătișor. S-a enervat puțin. Mi-a căzut armele. Să bate cu mine cu pumnii. Gata. Șez blând. I-am prins mișcările. Ah. Mamă, ce-am dat-o. Bă, ești nebun. Ah. LOL. Vedeți câtă viață mai am? LOL, coaie. O nouă armură. Dar nu mai am bănet. Ambelito, la scoată. Bă, cu ambelito. Mamă, ăsta e puternic, vulturii ăsta. Mamă, ce mi-a tras-o. Care era tu mortala? V-am zis că e puternic. Care era tu mortala? Eu i-am dat-o. Hai, am pe picior.
Abia tu fraiere cu mine. Nu mai este același. Perfect. Știu, l-am spart. Runda 3-a pentru că e religia. Cine câștigă e mare Barusan. Așa că trebuie să o dau bine. Aha, eram sigur că o să fac mișcarea aia. Mamă, să nu mi-a luat aproape deloc din viață, e nebun. Ah! Mamă! Doar. Trei bucăți mi-a prins și o tască mi-a luat din viață. Să prea pune armelele. He's a champion, like my friend. Nu, fac. Păi, reaplatez. Bine cumpărat, mă. Ah, upgrade. Mama, asta e cea mai puternică. Trebuie să sunt 125 de ele. Ce să avea ăla? Aș vrea vreo armură. Mai rămân cu 9 bănuți dacă iau asta. Da, mă iau. Acum va fi o altă cască. Fraților, cam atât cu acest episod și dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like. Eu am fost Claudiu și noi ne sigur ne vedem data viitoare. Pa, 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 pa!